mulțumesc asta în primul rând și celor care au reușit de ani de zile să transforme acest festival Galatis în ceea ce s-a ajuns în momentul de față. Și cred că e un punct foarte important faptul că am reușit sau am reușit dumneavoastră să vă întâlniți și să ne întâlnim cu toții. Eu aș zice că, poate dacă greșesc, suport orice corectură. A spune că avem nevoie de toată lumea, nu doar de politicieni, dar și de toți politicienii, pentru că, pe fond, din păcate, și România, și ca multe alte țări democratice, sunt conduse politic, iar toate problemele care se confruntă societatea românească, numai societatea românească, societatea internațională, este legată și coroborată cu viața politică. Și atunci, eu cred că împreună cu toții ne să găsim și să depășim unele nemulțumiri și nesupărări. Cu toții am greșit, cred că toți politicienii greșesc și cred că sunt foarte mulți politicieni de peste tot care spun și lucruri frumoase și lucruri bune și fac și lucruri bune. De aceea am vrut să fac această introducere micuță, tocmai pentru faptul de a nu să nu supăr pe nimeni, că nu vreau să supăr pe nimeni și sunt câteva zile, eu sunt 2 zile aici, sunt 2 zile frumoase și aș vrea să le transformăm pentru toată lumea în 2 zile reușite pentru diaspora din România și pentru tot ceea ce înseamnă România. Am fost plecat și la Londra acum 2 săptămâni, am fost plecat și la Washington, în septembrie am cu diaspora din Israel o întâlnire acolo și am cu domnul prim-ministru Netanyahu o întâlnire și vreau și am un program următorii 4-5 ani de zile pentru tot ceea ce înseamnă întâlniri. Este un proiect politic. Dacă vreți, este un proiect personal. Este un proiect personal pentru a încerca de a da speranța că eu cred că în România, vă spun sincer, nu numai eu, sunt și nu numai într-un anumit partid, cred că de peste tot sunt oameni care, într-adevăr, cred că se gândesc la români din diasporă și vreau să cred că fac parte din acei români în care mă interesează despre România și nu despre un partid politic. N-am nevoie de niciun vot de diasporă. Eu rămân în administrația locală, vă spun asta ca să mă înțelegeți, să mă înțelegeți că fac anumite lucruri pentru că cred în ele și nu pentru că vreau neapărat un anumit vot, dar sunt sigur că poate peste 3 ani, poate peste 5 ani, poate peste 15 ani, voi fi, poate cu copiii dumneavoastră în această sală, poate cu reprezentanții dumneavoastră și voi avea nevoie și de punctul dumneavoastră de vedere. Poate unul dintre dumneavoastră să fiți în România și poate să mă scrieți și să-mi spuneți ceea ce nu a făcut bine anumite partide politice, chiar inclusiv PSD-ul, și să spuneți ceea ce trebuie să facem la momentul potrivit, tocmai pentru ca cei care sunt la momentul potrivit și când eu cred că voi avea nevoie pentru acel vot din partea diasporei, să nu mai existe greșeli. Și cred că cu toții ne dorim și eu îmi doresc foarte mult să găsim formele cele mai bune de organizare și să reușim și să ne întâlnim cu toții și în România și să putem să ne respectăm și îmi doresc cel mai mult ca să văd o sală plină din toată clasa politică în care să fie aplaudată de toată diaspora și nu doar un singur partid, nu doar un singur om. Și îmi doresc ca liderul care va conduce România, indiferent cum se va numi el peste 3, peste 5, peste 10 ani, să fie aplaudat. Când se va reuși ca un prim-ministru, când se va reuși ca un președinte de stat, indiferent cum se va numi el, să fie aplaudat de toată clasa politică, indiferent cum se numește, de toată diaspora, de toți românii și de toată lumea. Și să vorbim doar de România în anumite momente când întâlnim. Asta îmi doresc să vă spun sincer. Vreau să vă mulțumesc și vreau să vă spun că împreună cu cei care au organizat și le mulțumesc mult de tot pentru ceea ce au reușit în tot acești ani, nu numai pentru această întâlnire cred că este foarte importantă. Vreau să le mulțumesc și vreau și le-am promis și le-am propus și dânșilor și vă promit și dumneavoastră și vă propun să ne vedem într-o formulă sau altă următoarea perioadă cât de scurtă consideră organizatorii în România și nu cu un alt partid, cu toate partidele, cu președintele României, cu toți politicienii, cu toată lumea, să găsim și să fim coerenți asupra ceea ce credem că este bine și acei câteva milioane de români, 1 milion aici și alte milioane în alte părți, să poată, într-adevăr, să spună cine trebuie să fie președintele României, că numai atunci acel președinte, când va avea toată reprezentativitatea și vom și reuși, într-adevăr, să transmitem un mesaj, se va reuși, într-adevăr, ca România să funcționeze și dumneavoastră să-l aplaudați și eu vreau să-l aplaud, să nu fie din partea nou și să iubesc la fel când spun despre România, să vorbesc exact ca de România. Mă opresc.